Tată la patul gol privim, tăticule, și la mormântul tău venim. Noi care suntem acasă, ce plecați au inima arsă, ar veni la mormânt la tine, dar sunt împrăștiați prin lume. Plâng cu lumânarea-n mână, tăticule, la mormânt și la fântână. Nu te mai văd prin ogradă și-am inima îndurerată. Plâng și spun o rugăciune, mă rog, Tată, pentru tine. Mă rog, Tată, parte să ai, tăticule, măcar de-un colțișor de rai, să te întâlnești cu fata mea, să-i spui că mi-i dor de ea, să vă rugați amândoi, să vă rugați și pentru noi. Voi în cer, noi pe pământ, să vă rugați la Domnul Sfânt, și când vom veni la voi, să avem un corz de rai și noi. Și când vom veni